Salutare tuturor, sunt Alexandru Arnautu Vraciu și astăzi vreau să povestesc cu voi despre albumul formației Altar Rapsodia Românească. Cel mai recent material discografic al formației, Andy Ghost voce, Teo Peter chitară, Damian Donca chitară, Allen Baetan tobe. Foarte mulți invitați pe albumul acesta, Cristi Hrubaru, Florin Ștefan, chitară solo, Planet Age sau Planet H, chitară solo, Nicu Bârna sau Barna, voce, chitară și Gorno, voce și clape. Ok. Deci, avem aici poza cu băieții, semnătura corect corespunzătoare a lui Teo. În vara asta mă voi întâlni cu ei la Rock the Camp, festivalul din Cluj, și sper să-mi completez semnăturile, autografele. Ok, sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sunt 10 melodii, practic single-urile din ultimii ani au fost toate puse pe acest album. 10 melodii, povestim pe scurt despre fiecare în parte. Ceea ce îmi place, dar înainte de asta am să vă invit ca de fiecare dată să vă abonați pe canalul meu de YouTube, Alexandru Arnautu Vraciu, atingeți și clopoțelul pentru a primi notificări atunci când postez clipuri noi. Recenzii la filme, la albume, momentele scurte, clipuri din spectacolele mele, stand-up, muzică, în zona asta, entertainment, muzică, stand-up și recenzii. Ok, deci, coperta albumului este foarte sugestivă, e fix cum e și tricoul celor de la Altar, cu sigla, craniul și ei mereu au fost în zona asta de pro-naționalitate, dar nu înțelegeți greșit ceea ce spun. Adică au cântat foarte mult despre România, despre deșteptarea României și a românului de sine. Rapsodia Românească este prima melodie care începe albumul și îmi place foarte mult că are așa două note din chiar Rapsodia Românească, după care melodia te lovește ca un pumn, te lovește așa ca un tren, un croșeu, exact ca pumnul de pe albumul Vulgar Display of Power la Pantera, așa te lovește piesa. Sound-ul formației îmi place foarte mult pe albumul acesta și pot să spun că, după Respect, acesta este albumul care îmi place foarte mult al formației, Altar. Ca sunet, ca și melodii, melodiile sunt mult mai, aș putea să le spun comerciale, cât mult mai melodice. Au refrene foarte multe pe care le poți cânta cu ușurință, s-au apropiat mult mai mult de public și de ceea ce înseamnă oarecum rock modern, deși ei cântă în continuare stilul lor de thrash, hardcore, metal. Ok, deci Rapsodia Românească. Aici ce au făcut ei la versuri, mă uit puțin, au făcut un lucru foarte interesant, fix ca Manowar pe albumul Kings of Metal, era piesa aia, cred că ultima piesă de pe album, Blood of Our Kings, foloseau la fiecare vers câte un nume de melodie de la Manowar, în cazul formației Manowar. E, aici au făcut băieții melodii, titluri de melodii, Altar. Am luat atitudine și ne-am implicat, am dat cărțile pe față necenzurat, am rezistat singur împotriva tuturor, am strigat în cor, m-am născut învingător, ok? Dreptate și frăție, din nou, e, zic eu așa, ca la poezie, motivul pădurii, motivul comuniunii omului cu natura. Aici este motivul de a nu te revolta într-un sens neapărat agresiv, cât de a te trezi, de a vedea ce nu este în regulă în țara asta și de a lua atitudine, adică de a nu ne mai conforma cu ceea ce ne se bagă pe gât. Cam asta este ideea oarecum a melodiei și a întregului album și a formației Altar în ceea ce privește melodiile astea, bă, trezește române și nu neapărat hai să dăm cu pumnul masă sau da, de a răzbi, de a ne ridica din gloată. Ok. A doua strofă e în zona asta așa foarte visătoare, futuristică, băi, într-o zi ne trezim cu toții și România va fi o țară bună, va fi o țară, va fi totul mai bine decât e acum. Demnitate și respect scria pe tricolor, strigăm cu toți, asta e România, că vom fi mândri în sfârșit de țara noastră, asta e foarte important. Și comparația cu Manowar nu e întâmplătoare, am zis eu așa că da, melodiile oarecum ca și idee de a introduce nume de melodii într-o melodie a ta,
Dar eu cred că și asemănarea e oarecum la fel, pentru că și Manowar e foarte mult așa pe luptă, pe victorie, pe te-a ridica de jos, de a răzbi în viață. Și cam ăsta e și mesajul și ceea ce simt eu că vine din partea formației Altar, cel puțin pentru mine. De fiecare dată când ascult melodiile formației Altar, parcă mi se pune așa păr pe piept, cum se zice. Știi? Dăm din coate. Bun. Românie, Rapsodia Românească. Urmează să vină un înger. Uite aici, eu nu știu câte balade au avut Altar în întreaga lor carieră. Adică știu că era piesa aia Angel de pe Born Again. Mam, nu aș considera o baladă, deși începe așa mai soft cu solo-ul la de chitară și așa mai departe. Dar asta cred că e o baladă foarte frumoasă, în general o baladă foarte reușită pentru muzica românească. Să vină un înger. I-am văzut clipul acum ceva ani, 4 sau 5 ani, nu mai știu exact când. Și un lucru foarte interesant apropo de Andy Ghost, pe albumul acesta, e că își folosește foarte mult vocea. Cântă în comparație cu primul album The Last Warning sau că nu e setat foarte pe zona aia agresivă de a cânta cu vocea. Aici își arată într-adevăr și alte calități vocale, de a cânta mult mai curat, mai clar, mai frumos, cum se zice, nu atât de încruntat cum era pe primele două albume, Altar. Ok, să vină un înger. Ascultați-vă, versurile sunt foarte interesante. Muzică și texte opetări peste tot. Și Andy Ghost. Repet, îmi place foarte mult melodicitatea pe acest album, în special pe balada aceasta Să vină un înger. Urmează SOS. Din nou o melodie în forță. SOS! Țara românească, salvați, salvați! Țara de năpastă! E tot în zona asta de rapsodia românească, de a ne salva țara, de a ne ridica la luptă în contextul în care, adică mai mult sau mai puțin ne-a ridicat la luptă nu neapărat cu topoare și cu săbii, la modul agresiv, cât de a fi învingători și de a, repet, ne-a separat de gloată sau ne-a ridicat de partea asta așa în care suntem tot timpul asupriți, partea de jos în care suntem aruncați. SOS, nu pot să zbor. E o melodie pe care eu am ascultat-o în premieră și nu știam de pe ce album este. Ultima dată când i-am văzut în Iași la concertul din 2017, cred. Nu pot să zbor, nu pot să zbor, e prea mult noroi. Uitați că aici este un vers care susține ideea de gloată și ce am spus eu până acum. Pământul ne înghite zi de zi. Ok? Ca să nu spuneți că inventez eu lucruri. Aici cred că e și o invitație, cum e și albumul Mantra, toți ar trebui să avem o legătură cumva cu divinitatea prin rugăciune. Și aici mă gândesc la ultimul vers, povara rugăciunii către cer. Eu nu zic că e o povară neapărat, cât ar trebui cu toții să avem o relație cu divinitatea, oarecum o relație cu noi înșine, m-ar veni. Știu că am vrut să fiu profund aici cumva, dar na, sper că am reușit să înțelegeți ce vreau să spun. Nu pot să zbor, din nou o melodie foarte interesantă, refrenul e foarte așa punchy. Trecem la povestea noastră. Ok, le iau în ordine. Povestea noastră, ca și Rapsodia Românească și ca și SOS, face parte din cadrul melodiilor despre țară, da? Despre națiunea noastră. Și aici din nou e ca o poveste, Andy. A fost odată o țară bogată cu munți și câmpii și hol de aurii. Tărâm de poveste cu brazi mândri, e o descriere așa a țării noastre. Dar e din nou, aici nu e futuristic, adică nu e un lucru pe care și-l dori el să, și noi toți să existe la un moment dat, ci vede chiar partea bună a lucrurilor. Ceea ce este frumos în țara asta și descris în piesa asta. Cum a fost odată, că niciodată, că de n-ar fi, nu s-ar povesti, povestea noastră e adevărată. A fost odată ca niciodată. E o melodie puțin mai, nu e atât de, eu nu cred că o melodie neapărat pesimiste, dar nu e mai strigătul ăla la, bă, hai, gata, reveniți-vă, ci cu voi.
e o acceptare a lucrurilor frumoase și scot în evidență lucrurile astea în piesa aceasta. Ok, bun, next. Antitristul. Aici e o piesă care mi-e place foarte, foarte mult. Sunt sigur că unii oameni poate ar comenta sau poate nu sunt ok cu, ar spune că au schimbat băieții Macazu foarte, foarte mult. Eu n-am nimic împotrivă cu formație rock sau metal să nu se ia foarte mult în serios și să glumească, să râdă, să știe să facă și autoironie când e cazul. De exemplu, una dintre cele mai mari formații ever, bine, pe lângă Iron Maiden, care la fel au făcut și ei, mai sunt și formații, de exemplu, Halloween, la fel. Pe cât de serioasă e și pe cât de tehnici de bine sună ca trupă, au și melodii în care, na, cum e Perfect Gentleman sau sunt atâtea melodii și la Iron Maiden, în care pur și simplu, hai bă, să râdem, să ne distrăm, să ne simțim bine. Și melodia asta, Antitristul, îmi place foarte mult și jocul, da, de la Anticristul, Antitristul. Versurile sunt jucăușe și îmi place și mă bucur să aud o piesă de genul ăsta de la formația Altar, care lumea oarecum sau cei mai vechi rockeri asociază cu chestii astea încruntate, oculte și bă, altar cu sânge. Nu neapărat, uite că se poate și așa. Și chiar Antitristul mi se pare o melodie foarte bună de a avea în playlist înainte de a urca pe scenă pe partea, la spectacolele mele de stand-up mă refer. E o melodie de bună dispoziție, știi, care te, iarăși, îți dă o stare de bine. Mai ales versurile, fie vreme bună, fie vreme rea, mergem înainte, e deviza mea. Râdem și glumim, la fiecare pas facem haz de necaz. Îmi place partea aia așa, ca foarte copilărească, ca melodiile, cântecele pentru copii cu la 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 la. Clar, o melodie de cântat cu publicul și o melodie pe zona asta de good vibes. Antitristul. Mergem, următoarea melodie, Cerul plânge. Cerul plânge este piesa mea preferată de pe acest album. Ca și melodie, v-am zis, și versurile sunt foarte importante, dar mă refer la melodie. Mi-a rămas în cap și îmi place cum sună de la bun început, de când am ascultat CD-ul ăsta. Deci piesa Cerul plânge, clar piesa preferată de pe acest album. Cerul plânge, cerul plânge, cu lacrimi de sânge. Din nou, Andy Ghost cântă foarte ok, foarte frumos. Practic, eu mi-am dat seama de vocea lui Andy și de cât de bine sună atunci când am colaborat cu el într-un musical slash opera rock în Târgu Mureș, Cruel. Dacă vreți, puteți să vă uitați pe YouTube, e chiar clipul cu cele două părți ale spectacolului, Cruel. Cruel, pe TVR 3, cred că a fost filmat la opera. Am avut noi un festival atunci la care am participat, Victoria Ziani, ceva de genul ăsta. Sper să nu greșesc. Și atunci, repetând cu el, că practic personajul meu era și personajul lui era cam același personaj în final, era un alter ego, cum ar veni, el era alter ego-ul meu, era conștiința, dacă vreți, și am colaborat și în zilele respective am învățat foarte multe de la Andy, pe care îl salut, și mi-am dat seama de vocea lui pe care o are, nu neapărat pe partea de agresiv metal, ci de a cânta orice. Bun, ca să nu mai spunem că el a avut și o formație care, bă, adică e foarte versatil. Asta vreau să zic. Eu, un thumbs up. Cerul plânge. Ok. N-am să analizez foarte mult versurile pentru că nici la liceu nu eram nebunit în clasa 11 să analizez versurile ce a vrut să spună autorul sau mă uit puțin așa și vă spun. Muzică și text, din nou, Teo Peter. Piesa mea preferată. Trebuie să o ascultați. You have to do it. Bun. Următoarea melodie. Toți ca unul. Asta era pe tricoul celor de la altar, pe spate apare, știi? Versul, refrenul. Astăzi e ziua, acum e momentul să ne strângem ca pumnul, să fim toți ca unul. Asta este o melodie de aia, gen, știi, în care pur și simplu vrei să aparții unei comunități, unui grup, și o melodie care te strânge la oaltă, în grup. Din nou, o melodie super ok de a fi cântată în fața publicului și împreună cu publicul. Asta îmi place, că băieții au din ce în ce mai multe melodii pe care pot fi cântate de public. Și asta e foarte important, publicul să-ți cânte refrenul. Și pe albumul ăsta, băieții au realizat lucrul ăsta. Toți ca unul.
dar din nou aș pune melodia asta împreună cu Rapsodia, împreună cu SOS, împreună cu povestea noastră, adică ar fi melodiile cu text, repet, despre țara noastră, despre ceea ce ni se întâmplă, revolta asta prin versuri, știi? Rebeliunea, dacă vreți. Dar în același timp, dorința de a susține și de a ne iubi țara, practic. De a nu ne fi rușine să o spunem, să o cântăm. Ținem steagul sus. Și e în zona asta de frăție, de prieteni, de, v-am zis, de a ne aduna, de a fi un grup, de a fi o comunitate, de a fi puternici împreună, ca un pumn. Că bănesc că-s 5 degete și unite formează pumnul. La modul ăsta. Toți ca unul. Așa. Next. Vreau să fiu președinte. E în aceeași categorie cu Antitristul, în zona de entertainment. Melodia e după clasicul Anarchy in the UK, al lui Sex Pistols, preluat și de la Megadeth și de atâtea formații. Și băieții au făcut o parodie, ca să zic așa, în zona de Vreau să fiu președinte, apropo de melodia lor Mr. President de pe Respect, care este din nou una din melodiile mele preferate, dintre, de fapt e melodia mea preferată de pe acel album, Mr. President. Și e așa, la modul de sarcasm și umor, Vreau să fiu președinte, aici în colaborare cu domnul Cristi Hrubaru, piesa. Și, no, Andy ne spune că are toate calitățile pentru care ar trebui el să ajungă președinte și de ce să-l votăm. Și ne promite solemn că n-o să minte, n-o să fură. Practic, ați prins ideea, ironie la ceea ce se întâmplă atunci când vine campania electorală. Asta este ultima melodie, penultima de fapt, că ultima este Forța să fie cu noi. Și aici eu știu foarte bine că Theo și Andy sunt mari fani Star Wars. Și când eram eu în liceu, știu că Theo avea și porecla de Darth Theo. Și mi-a plăcut ideea asta, că au luat tema din Star Wars, tema lui Darth Vader, tema personajului Darth Vader, Marșul Imperial, se zice, din Imperial March. Și Metallica l-au făcut și băieții l-au făcut și au pus versuri pe el. Și iarăși e în zona de Toți ca unul, o melodie în care îți dă energia asta și mesajul și puterea de te uni, de a deveni un tot. Poftim că am avut niște cuvinte și niște expresii foarte elitiste în clipul acesta. Știți că mi-i place să fiu cât mai simplu și la subiect. Hei, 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 suntem aici, suntem cu voi, suntem cu toți. Fă ceva genul ăsta. Forța fie cu noi. Corect? Corect. Suntem aici, da. Suntem cu voi, suntem uniți, vedeți, din nou, ideea de unitate, ok? Suntem uniți, forța să fie cu noi, la fel ca toți ca unul și, da, în mare parte ăsta este albumul, eu vă recomand să-l ascultați, puteți să faceți comandă direct scriindu-le celor de la Altar, nu uitați să le dați un like. Follow pe Instagram, ceea ce îmi doresc și eu din partea noastră. Dacă v-a plăcut clipul ăsta și v-a ajutat așa în curiozitatea voastră de a asculta integral albumul Altar, Rapsodia Românească, nu uitați să-mi dați un thumbs up, adică un like, să-l distribuiți mai departe prietenilor voștri. Nu uitați că urmează episoade, podcasturi, continuăm albumele în discuția podcastului din sufragerie cu Paul Ciuci, cu Călin Pop, urmează Alin Dincă din Trooper, abia aștept să povestesc și cu Theo despre albumele formației Altar și, bineînțeles, oricând cine vrea să mă susțină și financiar, că e foarte important și aspectul ăsta, de a avea o susținere financiară din partea oamenilor care se uită și apreciază munca mea și energia și ceea ce fac eu aici, puteți dona oricând în contul din descrierea clipului. Nu este o sumă impusă, contează foarte mult, iată, să ne strângem ca pumnul, să fim toți ca unul, să-mi creez eu o comunitate de oameni, de fani, de prieteni, care mă susțin pe drumul ăsta, fie venind live la spectacolele mele, fiind susținându-mă inclusiv pe YouTube în ceea ce fac pe partea de recenzii, de albume, de filme și așa mai departe. Mulțumesc foarte mult încă o dată, eu sunt Alexandru Arnăutu Vraciu și până data viitoare...
Eu sunt antitristul și vin să te iau cu mine, să-ți arăt paradisul. Eu sunt antitristul. La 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 la.